E cântat fleacul cu de 100 de ani. Află că pe lumea asta nimic nu place mai mult ca pățanile primezioase. Da, ei, ai un cap de lemn prost. Pieru, am scăpat, Prietene, ai scăpat, te felicit. Mulțumesc, Pieru, vai, e o taină mare la mijloc aici. Dar pe asta ai văzut-o? 5 galbe! Bunule Buratino! Ce ai de când să faci cu atâția bani? Neața, fetiță, cu părul la râzuriu! Fetii, caveriții, ce s-a luat? Neața, Buratino! Buratino, în prima gărție cu tine! Ești pedepsit! Această carte este pentru mine o experiență între a sta cu sufletul la gură, a te înduioșa sau a râde din toată ei. Povestea acestei cărți nu moare niciodată, deoarece magia ei este unică. Cheia la rândul ei, ce deschide ușa spre o nouă scenă de teatru, este un simbol al libertății, al schimbării din punctul A spre punctul B. Am spus-o și am vrut să spun în continuare, e o carte pe care am citit-o de la mătă și o citesc mereu cu mare plăcere. Indiferent de câte ori o citesc, îmi imaginez că fac parte în acțiunea alături de personaje. O asemenea operă care până în zilele noastre găsește locul în sufletul multor copii este ceva incredibil.